ale informării Bibliopolis. Oamenii bibliotecii, membrii Colegiului de Redacții, Consiliul Științific au muncit la acest periodic preocupați de calitatea produsului, au pus potențialul lor la contribuție și au comunicat atât de clar, profesional, încât revista a ajuns să fie căutată, citită, apreciată dincolo de bibliotecă. A ajuns o revistă profesională și culturală de succes. Prima lecție pe care am învățat-o muncind la Bibliopolis a fost că esența succesului nostru constă în calitatea oamenilor care contribuie la conținut, care scriu la revista noastră, calitatea oamenilor despre care s-a scris pe paginile revistei și calitatea oamenilor care o diseminează. Revista Bibliopolis ajunge în România, Ucraina, Canada, țările Baltice, datorită pasionaților de revista noastră. Astăzi, la un deceniu de dezvoltare afirm, convinsă că revista Bibliopolis a fost constituită ca să ajungă ceea ce este astăzi, ca să obțină rezultatele pe care le-a obținut. Biblioteca municipală avea o viziune, să fondeze o revistă, revista sa de specialitate. Stephen Covey zice că viziunea se naște atunci când în mintea noastră unește nevoia cu posibilitatea. Era nevoie de o revistă în domeniul biblioteconomic. Avem acea posibilitate. Vlad Pohilă a crezut în ideea unei reviste. Aveam la începutul energie și pasiune, minte deschis, curajul de a începe, de a continua în momente grele ce am început, curajul de a visa vremuri mai bune pentru revistă, pentru instituții, pentru domeniul în general. Încă de la început am setat și menținem permanent un sentiment de urgență care trezește responsabilitatea de a realiza angajamentul, revista. Menținem ritmul urgenței setat de la primul număr. Randamentul acestui ritm îl vedeți afișat pe ecran. Am reușit pentru că fiecare dintre noi am putut gestiona relațiile sociale din exterior, iar prin ele am gestionat contextul interior. Constanța umană a Colegiului de Redacții ne-a permis să construim o capacitate internă care acum lucrează parcă de la sine. Colegiul de Redacție este o echipă care s-a șlefuit timp de 10 ani până la lustru. Este o echipă acum sinergică. Sinergia ne-a ajutat să conjugăm mixul de calități din cadrul echipei Bibliopolis pentru asigurarea calității conținutului. Orchestrarea acestui mix implică o muncă de dirijor. La Bibliopolis sunt 2 dirijori, fiecare cu funcția lui. Vlad Pohilă, redactorul șef, a reușit să scoată din fiecare instrument, adică om, membru al echipei, bibliotecară de la biblioteca municipală și cei din afară, cel mai bun sunet. Iar eu, ca director al publicației, am reușit să păstrez ritmul pentru întreaga echipă. Toți membrii Colegiului de Redacție sunt personalități puternice și fiecare este un dirijor al unui aspect din procesul de constituire a fiecărui număr de revistă. A fost greu acest deceniu, fără îndoială. Reprezentăm un domeniu sociocultural. Muncind la o revistă din acest domeniu, un grad de nesiguranță te însoțește mereu. L-am simțit, dar nu i-am permis să ne domine. Logica dominantă a Colegiului de Redacție a fost și este deschiderea, accesibilitatea, colaborarea pentru crearea valorii. La aceasta subscrie și Veruța Osoianu, percepția pozitivă a lumii și a instituției bifondatoare, abordarea succesului ca normă, împărtășirea produsului final altora. Acestea toate la un loc compun cultura revistei pe care mulți dintre cititorii ei o sesizează. Ludmila Bulat o numește euul revistei. Am învățat că nu poți dezvolta un produs ca Bibliopolisul utilizând modalități tradiționale. Nu funcționează, nu reușește. Nu reușește la parametrii pe care ne-i-am propus și nici la parametrii pe care îi așteptau cei care ne susțin. Dar și echipa ambițioasă a Bibliopolisului și-a propus să dezvolte acest produs într-o modalitate mult mai integrată, bazată pe o foarte largă colaborare. Este un produs adaptabil, ceea ce ne oferă posibilitatea de a ne concentra asupra surfării.
utilizați aprecierea doamnei Natalia Chiradi. Surfării pe care creasta valurilor, să ne menținem doar sus, oricât de mare ar fi furia oceanului în care trăim și ne desfășurăm activitatea. Am reușit și pentru că norocul a fost mai întotdeauna cu fața spre noi. Norocul nostru sunt fondatorii Bibliotecii Municipale, Consiliul Municipal, Primăria Municipiului Chișinău, decidenții, Direcția Cultură, dar și partenerii noștri, autorii care au publicat în paginile revistei și bibliotecile de toate tipurile care au aderat la revista noastră. Un determinant semnificativ în ceea ce privește rezultatele este domeniul nostru profesional, pentru care am fondat revista. Bibliotecarii altor biblioteci nu mai citesc revista, dar și scriu, publică la Bibliopolis. Biblioteca Națională, bibliotecile universitare, școlare, publice din teritoriu. Revista Bibliopolis se citește în toată țara prin biblioteci. Toate bibliotecile raionale au revista noastră. Bibliotecile comunale, raionale, școlare din Orhei, Ungheni, Cahul, Strășeni, Telenești, Dupăsari, Florești sunt prezente pe paginile revistei noastre. Menționez, nu în ultimul rând, aportul colegilor mei, angajați ai Bibliotecii Municipale la crearea conținutului Bibliopolis. Nu neapărat un clasament, dar vreau să-i aduc în scenă. Raisa Rohac, Alexandru Horațiu Frișcu, Elena Butucelă, Elena Dabija, Elena Roșca, Elena Vulpi, Taisia Foiu, Vitali Răileanu. Apreciez contribuția lui Pavel Balmuș, Parascovi Ionciu, Claudie Șatravca, includerea mai târziu, dar cu greutatea Elenei Cebotare, Ecaterinei Nețelschia, Svetlanei Vizitiu, Margaritei Celcova, Margaritei Cebotare, Tatianei Șatravca, Valentinii Turvinencu, Anei Boțmanov și Claudiei Tricolici. Ei mențin dinamică rubrica Viața filialilor. Salut apropierea de Bibliopolis a Cristinei Mamaisca, Elenei Șendrea, Tatianei Baltag, Evelinei Bocancea și a Galinei Neamțu, cât și a lui Iurie Colesnic și așteptăm mai multe contribuții. Un aport substanțial îl are Catedra de Biblioteconomie, Științe ale Informării. 2 persoane sunt membrii Consiliului Științific al revistei, Natalia Goian și Neli Țurcan, iar lucrările publicate conferă prestanță științifică revistei noastre. Ei sunt experții și consilierii noștri. Revista Bibliopolis ne-a multiplicat relațiile pe exterior, ne-a sporit numărul partenerilor. E o bucurie și o satisfacție profesională să auzi de la colegii din biblioteci că Bibliopolis domină, influențează și modelează domeniul biblioteconomic. Revista timp de 10 ani a publicat 1454 de materiale. Este un volum extraordinar de mare. Astăzi putem spune că acordul dintre așteptările profesionale și oferta Bibliopolisului s-au corelat cam întotdeauna pozitiv. Semnele rămân pozitive și în continuare. Și ne referim acum la altă dimensiune a Bibliopolisului, cea culturală. Timp de un deceniu s-au produs pe paginile revistei 336 de autori unici din afara casei. Cei mai fecunzi: Ludmila Bulat, Nicolae Rusu, Mihai Cimpoie, Claudia Partoli, Tamara Gorincioi, actrița poporului Nela Caranfil, Vasile Malanețchi, Constantin Bobeică, Gheorghe Pârlea și mulți alții. Sunt autori dragi inimilor noastre, celor de la Bibliopolis. Un aspect pe care vreau să-l evidențiez: la Bibliopolis au publicat și redactori șefi ale unor publicații periodice respectabile care ne modelează cultural, politic și profesional, ca Nicolae Dabija, Constantin Tănase, Ion Iachim, Ion Proca. Am învățat din experiențele și lecțiile oamenilor de cultură. Scriitori, compozitori, cineaști, ziariști, artiști plastici. Membrii redacției și-au clădit o profesiune din a învăța și dezvolta. Colegii de redacție determină
ritmul cu care bate inima Bibliopolisului, iar contribuțiile oamenilor de litere, de culturi și chiar a politicienilor i-au adăugat revistii noastre emotivitate, atractivitate, diversitate și valoare culturală, la fel profesională. Revista noastră are puls bun datorită parteneriatului cultural cu scriitorii, ziariștii și multe personalități notorii din alte domenii. Bibliopolis este și un produs de imagine al bibliotecii. Unicul factor de succes din spatele oricărei realizări îl reprezintă ideile, imaginația oamenilor talentați și motivați. Consiliul științific și colegii de redacție au oferit o platformă de relații care a permis consumatorilor ei să participe la designul și producția lui, adică la producția propriului produs. Oamenii care muncesc la revistă se identifică cu ea, o percep ca un bun propriu, ca o proprietate a lor. Valeriu Rață demonstrează foarte plastic acest lucru. Revista Bibliopolis este răsfățata noastră. Bibliopolisul este produsul nostru intelectual, profesional. Este un produs cultural comun care au reușit să existe și să se dezvolte prin împărtășiri reciproce. Noi am vrut să creștem. Noi vrem să creștem. De aceea am căutat și am găsit oameni care au fost și sunt dispuși să ni se alăture, să creadă în noi și să ne susțină. Noi suntem norocoși, i-am găsit sau ne-au găsit, dar aceasta nu mai contează. Simțim și astăzi suportul lor. Echipa Bibliopolis este astăzi pregătită să facă față următorilor 10 ani. Pentru cei pregătiți să urce împreună cu noi, le oferim mâna, scara și suportul nostru. Noi suntem atât de vii, de versați, de non-conformiști, încât nu există altă echipă de rebeli și aventurieri decât cei de la Bibliopolis, în preajma cărora să vă simțiți atât de bine. Seth Godin în cartea sa Triburi spunea: oamenii nu cred ce le spui, rareori cred ce le arăți, adesea cred ce le spun prietenii, întotdeauna cred ce își spun ei înșiși. Noi suntem de acord cu Seth Godin. Ieri, însă, la conferința omagială a Bibliopolisului, i-am crezut pe toți. Ne-am crezut și pe noi înșine, pentru că doar credința că poți, că ești bun, îți dă curajul necesar să mergi înainte. La mulți ani, Bibliopolis!